Sunteți de 25 de ani în România. Cum s-a schimbat România în 25 de ani și agricultura în această perioadă? Numai în bine. Progresam încet. Cred că am pierdut foarte mult timp atunci, din 89 până în 2000. După aceea totul a mers foarte repede. Deci noi, cel puțin domeniul nostru în agricultură, am pornit cu interzire acum 10 ani de zile. Și de atunci s-a schimbat totul radical. Despre ce exploatație vorbim, de cât vă ocupați, ce faceți în afară de porumb, dacă faceți și altceva? Sunt producător agricol din județul Ialomița, într-o zonă mai slab din punct de vedere pedoclimatic și cultiv aproape 4.000 de hectare. Ce putem face în România pentru a crește producția de produse cu valoare adăugată mai mare, în loc să exportăm cereale, după cum știm, să exportăm poate carne sau produse lactate? Da, mai avem încă mult de făcut ca să ajungem la nivelul care trebuie să fie, la nivelul de producție agricol basic, cum este porumb, floare, grâu, etc. Deci la porumb suntem numai la jumătate din producția obținută la hectar față de Franța, de exemplu, sau o treime din ce se întâmplă în Statele Unite. Mai avem încă mult de făcut, dar cel mai important, într-adevăr, este filiera care vine cu valoare adăugată, carne, lapte, etc. Din păcate aici este destul de greu. Eu sunt un pic pesimist. În acest punct de vedere, este mai ușor de cultivat un hectar de porumb decât să cresc o vacă cu lapte sau un porc sau păsările. Nu avem școli profesionale, nu avem școli specializate pentru așa ceva și aici nu e vorba numai de bani, de ajutor din Comunitatea Europeană, nu e vorba de pricepere la un fermier, e vorba de muncă de echipă aici. Și dacă nu ai un veterinar de nota 10, dacă nu ai un abator de nota 10, dacă nu ai un transport de nota 10, nu poți să faci așa ceva, nu poți să dezvolți sectorul zootehnic, de asta este vorba, în România. Ce putem face, să spunem, ca din producția pe care o faceți dumneavoastră să meargă mai puțin spre export și mai mult către ferme, către alți producători? Eu sunt producător agricol pe domeniul vegetal. Aș fi vrut să fac și partea asta animal, dar cum am explicat mai devreme, va fi foarte greu. Nu e vorba numai de subvenții. Și dacă aici subvenția ar putea fi mai bine orientat, am înțeles că la anumite subvenții pentru vaca de lapte au fost plafonat, de exemplu, și nu este bine deloc. Dar primul rând insist pe asta, pe educare, pe școlile profesionale și nu numai, adică școlile de nivel BAC, cu specificitate pentru creșterea animalelor, un BAC plus 2, un BAC plus 3, un BAC plus 5, asta ne trebuie niște profesioniști. Credeți că, știu și eu, prin fondurile de la Uniunea Europeană se poate dezvolta și această parte educațională, nu neapărat în sistemul public de educație, ci, nu știu, cu anumite intervenții, anumite cursuri specializate? Da, sigur că da. Da, asta ne poate ajuta foarte mult, dar noi că ne lipsește voința. Voința statului român a românilor. Atâta timp că școlile profesionale sunt văzut ca foarte, foarte proastă, nu se putem rezolva probleme. Adică percepția este foarte prost văzut, toată lumea vrea să fie inginer cu pix și o cravată și o mașină bengoasă, asta e visul la tuturor, dar realitatea nu este asta. În Germania, școlile profesionale nu sunt prost văzut. Un sudor bun poate câștiga peste 3.000 de euro în Germania sau în altă parte. Adică meserile astea mai basic, aș putea să spun, sunt valorificate acolo. Se tot vorbește în ultima vreme de mutarea, de întinerirea forței de muncă de la sate, chiar și prin mutarea tinerilor de la orașe înspre sate. Ați sesizat ceva în genul ăsta în județul Ialomița? Nu știu, agricultura în România este bipolar. Deci avem ferme foarte mari și avem exact 1500 de ferme de peste 750 de hectare și 800.000 de ferme sub 50 de hectare.
Adică, acum trebuie rezolvat și problema asta înainte să ne gândim și la tineri. Normal că este foarte important și acest aspect. Dar trebuie să creăm ferme viabile în România, viabil economic. Degeaba încerc să instalez un tiner din oraș în sudul României cu o fermă de 50 de hectare, dacă știu în mod sigur că va face faliment peste un an, 2 sau 5 sau poate 10 ani de zile. În sudul României sunt multe zone în care dacă nu ai cel puțin 500 de hectare, nu poți să trăiești decent. Și cel puțin așa va fi. Avem un climat semicontinental, putem să facem și 8 tone de grâu la hectare, dar putem să facem și 0. Deci nu uităm acest aspect. Deci cred că e important să avem această viziune, să creăm fermă, normal, cu cât mai mulți tineri, dar viabil economic.